de centrare, pasăre, minge înapoi, respinge Tiomela. Bare din dreapta porții lui Lazar. Acum un șut blocat, resping buzoienii pe centru până la Tiomela. Rămâne la minge Tiomela și este faultat de dascălul care primise cartonaj galben. Până la Mihai. Mihai o pasă de la dribbling până la șut și adversarii au avut timp să intervină. Acum Tiomela pe partea stângă. Abonați gratuit la canalul de YouTube SDV TV. Foarte bine, Săpunaru intervine și recuperează pentru momentul valor. Acum Tiomela pe zona centrală. Nu pierdem mingea, din păcate. Ar trebui să jucăm mai repede în solul pe centru. Mai încearcă Tiomela. Bratu. O degajare direct la Stoica care